Și salutare, bine v-am găsit la un nou episod din GTA San Andreas. O să facem niște misiuni astăzi. E aici Rabla, e aici, dar nu mă duc ea. Că nu merit să o scriu. Pe care îl luați la? Pe ăsta. Pa! Doi nu. Să luăm punctul ăla de acolo. Opa. Mergem la misiuni. Nu mă, lagul tău așa mine. Opa, opa. Aici avem ceva arme. Pistol. Cu pistolul! Zic să mergem aici. Să dăm motorul de păcăneale. Nu înțeleg, vreau că dați. Hai, vreau. Opa. Opa. Hai, dă-te. Ce e acolo? Vin. Opa. Na, Uzi, ai grijă. Da? Luăm motoscurta. Lagul tău așa și mâine. Playing de pe. Oh, ceva misiune cumplită. Am, dar nu mai simtă. De aici, faci și aici. Ce e? Ce trebuie departe? Da? Știu, misiunea e făcută, ea. Da, o fac. Can I help you, sir? I'd like to see the architectural plans for the Caligula's casino, please. Okay, sir. Are you aware that the reproduction of such plans is Hai mai repede. Yeah, I'm only after some reference. You'll find the plans on the top floor. Mersi. Oc. Nu aici. Unde, mă? Nici la etajul ăsta. Mai. Hai, repede. Aici. Bun. Bine. Am înțeles. Am dus să stric ventilatorul. Trebuie să stric un ventilator și mai înțeles. Unde e? Aceea. Da, hai, să zic. Evacuat zona! Unde-i? Unde-i ușa? Aha, uite. Mă fug repede. Dați-vă, fraților. Bine, hai să facem pauză. Pac, nu le pun jos. Pauză. Să facem un pic de curățenie. Cu Uzi. Doi. Nu văd nimic. Trag la întâmplare. Du-te, Magi. Aici era, nu că știu.
Bun, 2 stele, hopa. Hai, CJ. Distruge-i. Așa, omule. Hai. Oh! Poliția! Miliția! Fug! Hai! Bine, frate, te urlat. Hai, repede! Dă-te tu, femeie! Ioi, blocată zona, lagul tău al tine. E cel mai fain. Fugi repede, la garaj, că au blocat nebunii zona, uite-i! Dar nebuni sunt ăștia. Ioi! Gata. Bun, asta pleacă cu mașina. Get this film developed for Woozy. Uzi în spate, făcă. Bine, ne-am dat aia, hai să merem. Altă misiune. E un lagul tău, dar nu mai faci lag. Oh, sfârșitul că se imprimă. Ce să iau, care? Încă o misiune. Să vedem ce misiune. Română ține arme. Gata. You have your chip. Dă cu rabla asta. Mă duc cu asta. N-a venit că v-ați băgat, frate. Luăm casa asta fancină. Merge fain. Dă-te, bă! Dă-te, oh, flagul tău! M-ai scăturat. Oh, nu, dar nu mai face lag, că m-a scăturat. Ce misiunea asta? Că trebuie să iau pe aia doi din muncoare. Avara. Bă. M-a săturat deja din muncă. Lasă-te. Ia ce bine, am văzut că misiunea cu avionul. Dar lasă să călată ăsta. Lagul tău așa din cauza programului Action Release. Cel mai rele programe Action Release. Da, uite un ce-mi faci, nu știu, încă și joc pe DVD. Ce m-am speriat, da? Ce trebuie să fac, doamne, la misiunea asta, că n-am speriat. Un lucru, trebuie să-mi control ăsta. Hai, vrei. Mă duc tare în facile. Opa, ia o emisiune grea.
Aici tot cu eu să facă eforturile. Hey, who's this character? He looks like a cop to me. M-a văzut fraiul. Duci, bă. Ce să nu iau? Bun. Gata. Get the boys ready. Bă, băiat. Gotta keep rolling. Tragi, fraiule. Vezi mașinul ăla. Opa, mor. Repede un coz așa. Eu, iar nebună. Așa, cea mai șmecheră armă. Aha, sus. Nu, rab, lasă și dă-i să-i dăm bice. Wow, ce racră cu vremea. Hai, rabla mea preferată. Ce șmecheră. Mere, mă, nici vorbă să-mi iau. Mere, ce... Ce mai? Stăm la discuție. Paziv, structura de teru. Și fotoține foarte fain asta. Aoleu, stai aici. Vreau să știu unde este sediul poliției. Stai, băiatul. Vine aia că te-ai spus să te bagi în mine. Nu mai dați două la un pic. Trebuie să vin să-mi iau niște haine. Era din o dată asta. Hai, man, dă-i. Hai că aici îți place ție. Nu! Oh, anotăm până la urmă. Vapor naufragiat. Vapor, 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 vapor. Cacă nu cred din apă. Sorry. Cu treabă, să spun. Încă ce știu și rabla asta mere. Să-i dăm cu ea.
Mă, orice furgan are mașină. Excelent. Oh, motocicleta, am făcut. Asta e cea mai șmecheră mașină, mă, din Las Ventura. Să-i duc o dată aia. Nu mai facem că vă dau un timp. Vă dau glumă. Oh, dar nu aici trebuia. Oh. Nu aici. Aha, dar nu. Ce tare. Trebuie să fug iar mașina asta. Deja era bun. M-am dat tot locul. Vezi că te-a lăsat să deschide. Deschide, așa. Dacă asta da deschide, dacă asta de. Bun, iară vine asta cu mașina, iară, bă, omule. M-am plictisit deja că aici cu mașina din garajul ăla. Bine mă, la hai, du-te. Bine mă, hai. Aoleu. Bă, nu-ți vrea și mașina brută. Scopul meu, aia pe mașina acolo. E închisă, vreo... Bun, am furat-o. Dă-i, hai. I-am deschis ușa. Exact, i-am deschis-o. Se mai șmecher așa, deci nu contează. Știi, bă, a apărut și mașina aici. Bun, valoare. Hai, repede. Aici? Dăm pictă. Eu aici trebuie să merg după prostii aia doi. E tare prostii. Na, tu ești prostelor, chiar. Nu bine. Bă! Accideam ca lumea. Hai, dă-i! Stai să trec pe banda aia altă. Mere mine pe contrasum. Între o mașină cu 4 uși, care o am deja. Deci trebuie să scap un gras. De fapt, ce-i gras ca amândoi, de fapt. Dar nu-i bai! Nu-i bai! Mă pe autostradă, frate! Du, hai, du. Bă! Pe contrasens! Eu ce vine ăla. Bă, nu pot intra încă. Bă! Of! Bine că l-am mai lovit ăla. Aveam o dubă, puteam să vin cu aia. Era ascunsă. Taci? Hai! Pium! Pe tăcie! Brum! Uite asta. Fac, da, să nu vreau să am de una pe șiletă, că nu știu ce să nu. Urc aici. Nu. Nu pot. Mai încolo pot. Asta. Eu să nu iau. Oh, de ce am luat? Bă, ce era să mă iau ăla cu camionul? Să-mi bag picioarele, toate bolile lor. Hai, dacă... Hai, mă! Du-te! Hai, du-te, bă, curabia! Bă! Omule! Bun, să urcăm pe munte. Vedem de acolo, mă. Aici, 3. Nu, mă. De aici, nu, că nu mai are la bla.
Numerele misii patinează. Nu patina, nu patina. Ce să hai, du-te. Urcă, bă, dar nu aici pe tine. Aici nu pot să o rog de asta. Hai, nu. Mă, nu patina, nu. Du-te. Du-te, mă! Rabia, n-ai ce. Du-te de aici, acolo. Ioi, ce m-am speriat? Come te strani. Su. Bă, dă-o, dracu, nici asta n-ai făcut. Supărare. Unde, doamne, ți-ai avut cu muntele? Hai, dată, hai. Hai, dată! Hai, mă! Hai, dată, hai. Bă, da, unde să ia, mă? Da, dracu, unde? Acolo, nu. Ce scurtă? Ce scurtă? Da, hello. Bun, hai. Urcați la mașină. Hai, mă. Bun. Hai, ce mi-e? So where's the rest of the band, guys? Macca, where are the boys? I don't fucking know, do I? Nu de ăștia. Bă, nu, așa. Nu. Check it out. Nu. Hai, bă. Hai de acolo, mă. Nu cred. Bă, ce prost. Nu de faci. Până data viitoare, să auzim de bine. Nu uitați like și subscribe. Pa!